Exact, da. Atunci a fost foarte dur pentru că toți s-au întors împotriva mea și a fratelui meu, cu cuvinte care nu erau adevărate despre noi și toată energia aia negativă a afectat familia. Dar încetul cu încetul ne-am ridicat și am continuat. Și uite că în ziua de azi am făcut un film. Dar știi care e treaba? Că acum, sigur, voi ați pierdut atunci foarte mulți urmăritori, nu? 100.000 într-o zi, da. M-a durut sufletul. Nu-i mult, la 10 milioane cât ai acum pe TikTok pare așa, doar un acum, firicel. Da, am ajuns la 6 milioane jumate și pe YouTube. Iată. Da. Dar atunci era ceva. A durut un pic, dar au venit înapoi. Dar pe de altă parte, cred că v-ați câștigat o grămadă de fani în rândul persoanelor care nu știau despre... un pic adulte. Exact. Și care, adică îți pare rău că ați lansat acel mesaj, cu stricați o generație? Nu regret nimic din trecutul meu. Deci mereu când mă întreabă lumea, eu sunt gen, nu, aș fi făcut același lucru. Îmi pare rău de ce s-a întâmplat. Probabil abordarea ar fi fost puțin diferită. Dar mesajul tot vroiam să-l transmit. Și ce am simțit atunci, na. Pe de altă parte, youtuberii la care voi vă refereați atunci au crescut și sunt minunați acum. Evident. Da. S-au schimbat, s-au maturizat. Toți ne-am maturizat, da. Dar pe de altă parte, conținutul este mult peste ce a fost atunci, sau? Nu. Mi se pare că acum sunt mult mai multe motive pe TikTok, de exemplu. Atunci nu exista TikTok, era, cred că, Musical.ly. Da. Cred că acum mai degrabă se strică o generație. Cu ce se întâmplă acum. Da. Atunci eram foarte puțini, eram 10 oameni. Așa e, da. Influențe. Acum sunt sute de oameni influenți în România și, sincer, eu zic că atât de mult e ce se întâmplă pe online, încât părinții au început să fie cu copiii, să se uite la ce se uită ei. Zici? Eu sper. Ce să zic? Eu sper foarte mult, pentru că sunt foarte multe lucruri pe online și dacă nu stăm alături de ei să vedem ce urmăresc, eu zic că se poate duce și pe o altă direcție. Eu am primit feedback de la părinți care au zis: Sandra, te urmărim împreună, ne uităm la videouri împreună și apreciez ce faci, tocmai că se uită, că m-au ales pe mine ca un exemplu pe online, să zic așa. Eu sper foarte mult că părinții să-și petreacă mai mult timp cu copiilor, să se uite la ce se uită ei.